american. Având în vedere considerentele de mai sus, curtea reține că obligarea conducătorului mijlocului de transport de a se supune examinării medicale în vederea stabilirii stării de ebrietate nu poartă un caracter excesiv și nu aduce atingere prevederilor constituționale. Pornind de la argumentele invocate mai sus, în numele Republicii Moldova, în temeia articolului 140 din Constituție și 26 din legea cu privire la Curtea Constituțională, articolelor 6, 61, 62 litera A și 68 din Codul Jurisdicției Constituționale, Curtea Constituțională hotărăște 1. Se respinge excepție de neconstituționalitate ridicată de domnul avocat Igor Chiriac în dosarul numărul 1263/15 pendinte la judecătoria Bălți. 2. Se recunoaște constituțională sintagma, citez, sau de la recoltarea probelor biologice în cadrul acestui examen medical din articolul 264 din cuindicii 1 din aliniatul 3 al Codului Penal al Republicii Moldova, numărul 985 din 18 aprilie 2002. Prezenta hotărâre este definitivă, nu poate fi supusă niciunei căi de atac, intră în vigoare la data adoptării și se publică în Monitorul Oficial al Republicii Moldova.